Salutare toată lumea, astăzi vom învăța cum să instalați jocuri gratis. Primul rând, vă trebuie o cămini. Asta e cel mai ușor de utilizat. Dați search frumos și scrieți Five Nights at Freddy. Am început în grabă pentru că nu prea am timp. Da. Iar aici să APK Game. Da, puteți să cereți orice joc, dar am și să scrieți APK Game, o să dați site-ul ăsta. Mereu trebuie ce scrie puțin din joc, aici de sub, scrie puncte. Acolo trebuie să apăsați. Și avem site-ul ăsta. Și avem aici Five Nights at Freddy's. Îi dați download. Uitați aici. Și vi-l luați. Îi dați aici din nou download. Apoi vi se downloadează. Știți voi mai departe. Îmi pare rău că am fost așa grăbit, dar m-am gândit că nu am timp. Am filmat de câte un minut. Foarte bine. S-ar putea să mai postez pe un server de Hunger Game. Dar nu se mai bag intro pentru că nu am la memorie. Vă mulțumesc pentru vizionare. Eu am fost Dani și ne vedem data viitoare. Bye bye!